Salut prieteni și bine v-am găsit la un nou episod. În episodul ăsta o să vă arăt cum să faceți un intro și hai să începem. Deci vă trebuie aplicația asta KineMaster, o descărcați pe Magazine Play. Așa, după ce o descărcați, intrați în ea și apăsați aici în mijloc pe plusul acesta aici. Așa, vă alegeți cum să fie, gen 16 pe 9, 9 pe 16, 1 pe 1. Eu în cazul meu o să folosesc 16 pe 9. Așteptăm puțin. Aici o să aveți tot ce vă trebuie. Dacă vă trebuie niște poze, eu am aici la download. Am descărcat eu niște poze, alea. Așa, apoi apăsăm pe ce poze vrem să selectăm. Așa, le selectăm frumos. Așa. Dăm aici pe biful asta de sus. Așa. Acum, pe lângă asta, dacă vreți, dați la iar aici, dați la text, scrieți aici numele canalului. Așa. Puneți, faceți mai mari de orice tip, orice culoare, aici eu îl pun, îl las așa. Orice scrieți, folosesc așa. Dăm aici pe biful, ok. Bun. Așa. Bun. Aici să, gen, cum se duce asta, de la poza asta la asta. Dăm pe plus aici și alegem cum vreți să fie. Alegem aici orice. Ok. Asta o facem mai mică, să nu se ducă și în imaginea elaltă. Ok. Punem și muzică. Trebuie să aveți descărcată. Uite, eu pun, să zicem, o să punem pe asta și până acum, uite, așa ești. Bine, voi puteți să puneți altă muzică, alte imagini, să alegeți orice mărime doriți. Așa. Și la urmă, am uitat să vă zic că aici la urmă, dați aici, dați dreapta sus, dați pe săgețica asta și dați export. Dați skip și acum trebuie să așteptăm puțin. Așa, se exportează. Așteptăm puțin. Mai repede. Așa, bun. Și ieșiți de aici. Bine, voi puteți să folosiți și 3-4 imagini, câte imagini doriți. Da. Păi și ăsta a fost și episodul nostru. Pentru data viitoare, vă rog că apăsați un like și subscribe. Eu am fost GeoGaming și vă salut.